Să nu credeți că am scăpat de bucătărie. Acolo crește cozonacul, aici e aluatul gata pentru pâine. Începem cu pâinea. Hai să vedem cum iese. Aici o pun, în oala asta. Pun făină. Iuhu! Foarte fain aluatul. Trebuie să iasă foarte bună. De obicei fac pâine acasă, dar de Crăciun trebuie să fie pâine de casă, da? Făcută. Pun puțină apă la fund. Așa. Așa arată, las puțin să crească, o să acopăr. După o să tai un pic și bag în cuptor. A crescut. Revin imediat. După 30 de minute. Oleu, să nu mă ardă. Fai de mine și de mine. Pâine din asta mănânc toată săptămâna acum. O să o las acum fără capac, încă 20 de minute să se rumenească și gata. Și gata este. Cum arată frumos, așa? Ca o frunzelă. Acolo fac cozonaci, mai am puțină treabă. Super faină. Până de seară se răcește și mâncăm pâine proaspătă de Crăciun. Și acum uitați-vă cum arată înăuntru pâinea. Pufoasă, crocantă, super faină.